De exemplu, dacă și-a depus proiectul, să zic, la 1 ianuarie, el are termen un an sau cât? Nu. Pe platforma We Crowdfunding nu ai nici măcar... Deci nu depui un termen, nu ai un termen limită, iar un alt avantaj al platformei respective, pentru că pe marea majoritate a celorlalte platforme este un termen pentru fiecare proiect. Bun. Dacă am găsit un proiect care îmi place, un medic stomatolog, că tot vorbeam despre implanturi, vreau să fac un implant și găsesc un proiect pus acolo pe platformă. Pot din momentul acela să apelez, deci am depus și eu, mă rog, am cotizat acolo, am contribuit la proiectul respectiv cu ceva și din momentul respectiv pot să apelez la serviciile medicului stomatolog? Nu, medicul respectiv depinde în ce stadiu se află. Dacă are aparatura cumpărată, de obicei nu are aparatura cumpărată și medicul respectiv apelează la serviciile platformei ca să strângă banii respectivi și ca să poată să achiziționeze aparatura respectivă, iar în momentul în care strânge banii, deja înainte se face un contract între persoana respectivă și medicul respectiv și în momentul în care medicul respectiv strânge banii, după care poate să vă ofere și serviciile. Aceste aspecte se pot urmări pe platformă, în ce stadiu se află proiectul, câți bani s-au strâns. Exact. Da? Medicul respectiv are, sau fiecare persoană are datoria, ca să zic așa, să-și țină... Deci o chestie destul de transparentă. Da. Să-și pună toate informațiile la zi pe proiect. Bun, putem avea mai multe proiecte, că oamenii visează la multe lucruri. Nu, pe platforma noastră nu putem avea mai multe proiecte. Un singur proiect se pune o singură dată, după care, după ce îl ducem la bun sfârșit, putem trece la alt proiect. Dacă văd că nu are succes, poate nu sunt eu foarte inspirată când mi-am ales proiectul sau poate nu prezintă interes pentru cei care intră pe platforma respectivă, pot să-l schimb? Da, se poate schimba proiectul oricând. Poți să renunți la iar proiect? un mare avantaj la noi, pentru că pe celelalte platforme, odată un proiect depus nu se mai poate schimba, sau pe marea majoritate a platformelor nu se mai poate schimba, pe platforma noastră se poate schimba oricând, orice proiect. Se trimite un mesaj la companie, compania citește mesajul și în maxim 24 de ore ți-l aprobă, dacă proiectul este legal. Dacă, de exemplu, s-au strâns decât o mică sumă din bani, ce se întâmplă? Că, cum ai spus, exemplu, cu medicul stomatolog, dacă îi trebuie, nu știu, 50.000 de euro, dau un exemplu, da? Și s-a strâns numai 1000, 2, 3, ce se întâmplă? Medicul stomatolog are două variante. Ori să returneze suma primită la cei care au finanțat proiectul. Ori să le ofere altceva? Nu există. Ori să pună el diferența din altă parte și să-și ducă proiectul la bun sfârșit. Deci sunt două variante. Deci banii aceia sunt strict pentru proiectul respectiv. Și este responsabil ce se întâmplă cu banii în orice moment. Cei care finanțează astfel de proiecte îi pot trage la răspundere. Bineînțeles. Da? Deci există un contract se face legal un contract, și... exact. Deci o variantă chiar foarte bună pentru cei care au o idee bună și viabilă, dacă degeaba e bună ideea dacă nu prinde pe piață sau nu prezintă interes pentru publicul la care se adresează. Deci o variantă mult mai bună decât un credit până la urmă. Și nu ai practic nimic de pierdut. Dacă a mers, a mers. Dacă nu, e ca și cum ți-a respins se returnează banii la finanțator, da. Există o vârstă limită maximă pentru cei care vor să depună proiecte? Limită există, deci trebuie să ai peste 18 ani. Maximă poți să spui proiectul. Avem o doamnă, Angela Beju, din Constanța, care are 74-75 de ani și și-a postat ca și proiect pe platforma noastră editarea unei cărți. Vrea să editeze o carte de produse de îngrijire a sănătății prin produse de sănătate. În timpul activității nu a reușit să strângă suma necesară și acum a apelat la platforma noastră și deja a strâns o sumă frumoasă. Mai ales că ea vine și cu niște beneficii tentante, le oferă celor care investesc în proiect un exemplar din cartea respectivă. Deci, în funcție de proiectul respectiv, poți să vii cu niște beneficii foarte tentante. Am văzut la o altă televiziune o știre, niște tineri au vrut să facă un joc de cărți, ceva de genul ăsta, cred că online era, pentru că n-am înțeles foarte bine, mă rog, am văzut pe scurt știrea.
au cerut o sumă destul de mică, ceva de un gen 10.000 de euro și s-au trezit cu foarte mult, de nu știu, 600 de milioane, ceva de genul ăsta. Cred că surpriza i-a luat și pe ei pe nepregătite. Da, și ei ofereau fiecare persoane care au finanțat această idee a lor cât un set de joc sau, mă rog, un joc din acela care vreau să-l promoveze. Ideea a fost că sumele cu care au contribuit cei care au văzut această idee au fost destul de mici, dar s-au adunat foarte mulți bani. Și nu știi de unde sare iepurile. Da? Exact. Dacă asta și este și ideea de crowdfunding. Se strâng sume mici, dar de la foarte multe persoane și proiectul respectiv poate să prindă viață. Dacă proiectul respectiv este promovat. Da, am mai văzut o idee chiar interesantă. Un tânăr de-al nostru care vrea să facă un album despre cum arată acum satele românești, era vorba de satele din Maramureș. Foarte interesant mi s-a părut și faptul că el primea finanțări o să ofere un album, de exemplu. De asta mi s-a părut foarte bună ideea. Dacă ai o recomandare pentru cei sau dacă vrei să ne mai spui tu ceva, poate nu-mi vine mie vreo idee care ar fi benefică pentru cei care ne urmăresc acum. Ca și recomandare pentru cei care au diferite idei, diferite vise, diferite proiecte personale, pot să apeleze și la platforma WeShare Crowdfunding în vederea obținerii finanțării. Ați văzut, sunt foarte multe avantaje. Cel mai important este că nu se percep taxe, nu se percep comisioane. Asta mi s-a părut cel mai important beneficiu. Și practic, dacă noi putem să obținem finanțare pentru proiectul nostru cu ajutorul unei platforme care nu ne oferă, nu ne percep taxe, ăsta e cel mai important lucru. Ca și recapitulare, așa, fiecare persoană poate să aibă un singur proiect, da. Am înțeles bine, nu există taxe. Nu există taxe, da. Nu există taxe și acesta este un mare avantaj. Dacă suntem o familie și unul vrea acasă, unul vrea să-și facă o afacere. Aici, da? Aici fiecare poate să aibă proiectul personal. Deci fiecare cu proiectul lui personal. Am înțeles că pentru copii deocamdată nu există posibilitatea decât peste 18 ani. Părintele girează, da, exact. Dar dacă, da, mă rog, am înțeles că deja e un singur proiect pentru fiecare. Ce să spunem, e o noutate pentru mine, îmi pare rău că n-am știut mai de mult, am înțeles că este deja de un an. Da? E de un an platforma WeShare Crowdfunding în România. Crowdfunding-ul la nivel mondial funcționează foarte bine, de 7-8 ani, în Europa la fel. România este în faza de pionierat. Sperăm prin intermediul mass mediei să începem să dezvoltăm și noi în România, pentru că avem destul de multe proiecte care sunt foarte bune, dar nu au finanțări. Din păcate, da, uite, tot timpul apare ceva de undeva, cineva acolo sus ne iubește, care ne inspiră și, deci în momentul în care vrei să faci ceva constructiv, da, deci vrei să creezi ceva, pentru că așa de luat colo și da, dincolo și pătunuri e ușor, dar nici acei bani nu țin de cald, cum bine vedem în jurul nostru ce se întâmplă. Deci dacă vrei să muncești și vrei să pui suflet în ceva, Dumnezeu ne-a dat posibilitatea, uite, peste tot apar oameni care să gândesc și la alți oameni și faptul că poți să-și ajuți tu, poate nu neapărat ai tu un proiect, dar poate te impresionează foarte mult ceva care ai văzut sau un copil în suferință, nu știu, o casă de bătrâni, un azil de bătrâni, mă scuzați, o casă de copii, un spital pentru persoane cu probleme grave de sănătate. Nu? Deci pot exista tot timpul ajutoare din partea unor oameni de la care nici nu te aștepți sau nu-i cunoști, nici nu știi cine sunt. Așa ca o curiozitate. Cei care primesc finanțări au posibilitatea, deci știu de unde vin banii, poate să le mulțumească acelor oameni? Sunt două tipuri de finanțări. O finanțare externă în care depinde cum îți intră banii în contul respectiv. Dacă îți intră prin contul personal, pentru că tu un proiect poți să-ți treci și conturile personale, poți să vezi persoana respectivă care ți-a trimis banii și poți să-i și mulțumești. O altă variantă este varianta printr-un buton de donații în care oricine de oriunde din lume care îți vede proiectul este interesat să ți-l ajute, să-ți doneze o anumită sumă de bani, pur și simplu donează ori din cardul lui personal, ori printr-un cont de PayPal se numește și banii ți intră direct în proiect, dar nu ți arată decât adresa lui de e-mail. Poți să-i trimiți și pe e-mailul lui o mulțumire. Frumos, așa ar fi frumos, exact. Să poți mulțumi oamenilor care sunt alături de tine și susțin ideea pe care o ai și
De multe ori vă dați seama că un astfel de proiect care rămâne în sertar poate să schimbe viața multor oameni, poate să dea de lucru multor oameni, să-i ajute să aibă salarii bune, să își construiască o locuință, deci se pot întâmpla multe minuni cu un astfel de proiect. Pentru cei care ne urmăresc, pentru mai multe informații, adresa de e-mail o aveți pe ecran, consiliersănătate@yahoo.com sau numărul de telefon afișat pe ecran. O să găsiți mai multe informații și pe YouTube și pe Facebook, pe rețelele de socializare. Cu mare drag vă așteptăm să vă oferim cât mai multe informații. Urmați-vă visul, pentru că dacă îl țineți acolo undeva în sertar, proiectul nu are niciun fel de sorți de izbândă. Mulțumim, Gabi, pentru faptul că ne-ai acceptat și tu invitația. Ai venit de la mare distanță, sper să aibă un ecou în rândul celor care ne urmăresc. O seară bună vă doresc tuturor, la revedere!